Totul real cu Janes. Totul real cu Janes. Sunt Janes. Da, eu sunt. Bă, răspunde-mă o dată. Da, David Blaine e cel mai tare. Janes! Janes. Ești tu? Bă, nu descurc cu ăla. Da, eu sunt. Hai noroc, frate. Stai! Adică ești așa cu puterea minții? Cu puterea minții. Doar cu puterea minții. Fii atent aici, vină cu aici. Am un pachet de cărți. Da, am un pachet de cărți. Am un pachet de cărți. Toate sunt amestecate. Da, asta amestecate? Toate sunt amestecate. Ia. Ia, na, nu. Auzi, poți să chemi și colegii, te rog frumos? Da, te rog frumos, cheamă-ți colegii. Frumos. Tai pachetul. Vreau să-mi spui stop când vrei tu. Stop cum vreau. Nu-ți bagi ochii mine, a? Alo, Mircea, vină cu avem o problemă cu... Nu e voi, nu e. Tai pachetul, vreau să spui stop când vrei tu. Stop că vreau. Vreau să te uiți bine la această carte, arată și camerei. Nu vreau să văd. Bun. Mai du două cărți. Cartea ta este pierdută undeva prin pachet. Ia, mulțumesc. Nu ai E voie pe- să atingi cărțile lui Janes. Janes E pierdută în pachet, Janes. este pierdută în pachet Janes. Da, ăsta e mine. Uite cum vom face. Cărțile astea Cărțile astea? le vom arunca. Unde? Le arunci la mine, tu frumos, că eu n-am asta. Nu, băi, omule, stai un pic. Mircea! Nu e voie, Mircea, stai acolo. Citește cartea. Fie, Da, spune. număr până la 3, Unde cartea ta va apărea. Nu, Da. eu trebuie să număr până la... Cartea ta va apărea. Nu zic stupidele astea. Fie acum, fie. 1, 2, 3! Cartea mea? Nu, cartea mea. Asul de treflă a apărut pe... Prostule, e un nas de om. Nu, e asul de treflă. Uite, Janes. Janes.